Christmas Vlog 2023. Suntem aici într-o ediție specială cu doamna Dana și doamna Tatiana. Șefa. Vezi că ești la concurență cu Diriga. Ești directoarea. Suntem foarte încântate să vă spunem că în această săptămână veți petrece un weekend de avis cu noi. Este prima oară când aceste domnișoare vin la Târgul de Crăciun, așa oficial. Am mers la Târgul de Crăciun în București? Da, Târgul de Crăciun din București este prima oară pentru ele, așa că ne vom distra. Prieteni, ia uitați cu cine ne-am întâlnit! Bine ați venit! Intrați, intrați! Miroase a vacanță! Miroase a Crăciun! Regele! Ce cute! Vai, ce drăguț, Amari! Asta este pentru tine și Robert. Parfum de casă! Prosopel! De la de masă! Ce drăguț sunt până aici! Alea sunt pentru tine și Robert. Trăsețele de Crăciun! Da. Și o lumânare! Numărul 2. Am vrut să iau așa, știi? Am vrut să iau. Da, de Nicolae. E o lumânărică, mă! Așa, surori. Este Zora mai mică. Ea este Damadi și aici Tatiana. Tu ghice și este aici. Robert o să fie și mai cărnați. Prieteni, vreau să vă arăt super cadoul meu primit de la Damaris de ziua mea. Deci mi-a luat o chestiuță de aia de pus pe burtă, știți? Și este foarte moale, zici că am un copilaj. Ar trebui să-i pun un nume. O cheme Hot Water. Bam! Merry Christmas from the bottom of my heart. Chiar am ajuns în Târg și că mă gândeam că arată la fel ca anul trecut, dar sunt fericită să văd că e destul de schimbat. Uite. Prieteni, dacă sunteți fani Olivia the Dragon de acum un an, știți foarte bine că aici stăteam și vorbeam despre... Aici s-a scris istoria Langoșului. Aici vorbeam despre Langoș. Și cu această ocazie vreau să vă zic că Olivia the Dragon face un an de existență. Voi organiza un giveaway, veți primi un dragon de pluș gratis. Ce părere ai? Mă scriu. Prieteni, să vă zicem, partea tristă a acestei călătorii, Dana este rănită, iar vrea să se dea patinoar. Dați pe Google, se scrie patinoar sau patinoar? Mama crede că e cu O și gata. Răspuns final, O. Patinoar. Da, așa știam. Sunt licențiată în litere și am durat 54. Le-am, încă le-am. Mi-am luat o porție de cartofi cu cheddar și pare că nu știu ce mi-am luat. Mi-am luat ceva cu cheesy și nu știu ce. Mi s-a făcut țete și mi-am înghețat mâna, așa că nu cred că o să mai pot să mănânc. Ok. Uite, avem un moment de divertisment. 500 de lei. Deci 500 de lei, uita lui bani. 5 milioane! Pe toate le? Toți niște... O, 3 și a 4. Nu știi? Dacă te apun. A doua. Nu. Pe aproape. 5 milioane. Nu, nu. Pe loc. Nu vreau 5 milioane! Prieteni, acum ne uităm la un film foarte bun de Crăciun, în care fiecare știe exact cum o să se termine, dar e în regulă. Oficial pregătite pentru ziua 2. Let's go! Suntem aici în exclusivitate la casa Miței Biciclista Invers. N-am apucat să filmez pentru că am uitat. Dar ideea este că am fost foarte stresate, așa că n-ați pierdut nimic, pentru că am încercat să facem 15.000 de poze în timp ce veneau 15.000 de mașini. Dar... Fix acolo.
Acolo e. Acolo asta. Sunt foarte multe fete îmbrăcate foarte frumos să facă poze. Nu ca noi. Nu ca noi, dar eu zic că sunt destul de prezentabil. Uitați-vă ce cerci frumoși am. Albinuțele! Am ieșit să ne relaxăm într-un loc la fel de aglomerat. Suntem fericiți, suntem fericiți, ne simțim bine. E aglomerat? Recorim. Dacă ne întâlnim cu o vedetă, voi vă dați seama că în orice secundă e sâmbătă. Vedetele merg la mall sâmbătă, nu-i așa? Nu. Da, eu. Da, Maris. Cină de Crăciun avem noi aici KFC cu șorici, aprovis donatorului nostru Robert. Am zis bine? Am zis bine. Pentru că sunt licențiată în filologie, dacă nu știați. Suntem la spa, am avut primul pacient, doamna Dana. Eu am fost prima. Ultima, dar nu cea din urmă. Doamna Tatiana. Acum așteptăm să auzim un au! Au! Bine, mi se lipească asta de năr. Păi respirați prea mult. Respirați mai cu măsură. A plecat? Ne facem felicitări uneia alteia, suntem foarte concentrate. Prietene, acesta este desenul meu, ia uitați. Mișoara arhitect Diana și doamna Dana. Prieteni, bine ați venit la concursul oficial de felicitări de Crăciun. Suntem la ediția 1. Avem aici numero 1, numero 2, numero 3, numero 4 și nu vine să cred că am știut să număr în spaniolă și doamna Dana, doamna Tatiana. Deci o să zic că Livdel, vezi tu ce păr aveam, nu mă pot sta. Și acum așteptăm jurul să vedem ce o să voteze, care este cel mai frumos card de Crăciun. Încă nu vă spunem care este care, dar... Nu vine? Deci stați puțin că juriul nu vrea să vină. Robert? Da? Mișcă-ți fundul aici. A zis o secundă, nu vrem să le enervăm. 1. Știți la mame că vin. Haide, intrați. Oficial a început concursul. Îl avem aici pe juratul nostru. Și felicitarea! Locul 4. Locul 4, locul 4, a câștigat locul 4. Cea mai locul 4 dintre toate. Mă simt jenat. A mea! Mă simt jenat. Asta e locul 4. Doamna Tatiana, de ce? Am avut emoții. Locul 3. Locul 3, te ia. Locul 3! Ia, acum vede cine e locul 1. Locul 1, zici locul 1. Bine, tare! Și locul 2, să aplaudăm și locul 2. Că am de comentat. Tu și că e bolnavă și ca să-i treacă. Locul 2. Nimeni alta. Locul 2. Băi, cine mă locul 1? Mama! Daniela! Mama! Mama tuturora! Și ne-a păcălit că ai scris și tu bolnavă. Da, ca fel detașat te luam. Detașat. Țin să zic că eu nu cred că merită. Ia uite ce produs frumos ăsta. Superb. Zic că e un gândac strivit. Cine vrea să înceapă să dăruiască... Ești tu! Haideți! Cine vrea să dea Tatiana prima? Dacă știam să dai mai multe indicii. Glumesc. Fără Caterin, că mie chiar îmi place. Da. Eu am zis... Am primit locul întâi. Da, Marius.
M-a zis eu că nu cred că merită loc cu 4 mențiunea. Am dat felicitări ție și mamei tale, care ele două sunt sorori și noi două suntem verișoare fete. Și practic noi am făcut schimb. Deci mama-fică cu mama-fică. Deci noi suntem o versiune a lor. Și dacă eu i-am dat mamei tale și tu i-ai dat mamei mele, Eu i-am dat ție. Da! Și tu i-ai dat mamei mele și mama ta mi-a dat mie. da, noi suntem rude. Da! Dar m-am stăit și mai urâtă, dar m-aș... Tricoul ăla pe tine! Ce faci? Ce are tricoul ăsta? Da, da, am șosete. Hai să ajungem pe pat. Hai de mare să arătăm că nu știu sigur. Dragi, hai! Haide că poți! Hai, Dan! Haide! Fată, rupem canapea de încolo de aici, că nu se face așa, dar Maris. Aoleu, mama, cum ai făcut tu asta? Eu ți-am spus să nu mă lași. Vezi? Să-ți rup spatele, dar Maris. Ne vă stui că-ți rup spatele. Da, bine că îmi spui! Așa, deci te-am trecut, Olivia! Te-am trecut pe aia. N-a dormit atunci ăsta, cum îl cheamă Luis. Nu ce? Păi îl cheamă și lui! După canapea. Elias! A dormit cu grijă. Măști de la Primark, nu este sponsorizat acest video. Asta e mască, nu este șervețel. Vezi, făcea toate pereți la baie. Aoleu, vii cu Liana aici că eu nu mă mai ridic. Evităm le contou avele eu. Și ce a spus? Evitați contactul cu ochii. Bă, franceză. E culcată lângă mine, da, Maris. Și ce nu faci dacă nu vin? Fiște-nu, Capul Maris, plecat, nu faci. sabia nu tai. Mă gândi la nările. Eu de ce spun mâinile mele? Dacă fac așa... Muci. Te scopi, teste. Faci minuțeste. Eu dorm cu mama mea noaptea asta. Mamă, mănâncă fața. Pe mine mustața. Dacă ai. Nu, să știi că eu știu că nu trebuie să te dai pe mustață. Și te-ai dat? Da. Prieteni, știți ce se zice despre șerpi? Își cade pielea. Știți că sunt licențiată în filologie? Noi să vă întrebăm ce părere aveți despre musafirii dumneavoastră din această încăpere. Atât s-a putut. Asta am. Uitați-vă puțin aici. Un exemplu numărul 1 de musafir care se culcă. E un tată fără nicio treabă, nu participă la activități. Acolo avem sora ei mai mare, numărul 2, la alt nivel. Nici măcar puțin din ciup se vede, dar în rest nu lasă nimic la vedere. Adică e pui. Nu participă, se preface. Am mișcat. Numărul 3, asta eu mi-aș dori să doarmă mai mult. Ea chiar mi-am dorit. Numărul 2 a reapărut. Numărul 3 este chiar o problemă, doarme foarte puțin, deranjează lumea, Cu ce deranjează? ajută foarte mult în schimb. Ce ai? Nervi la picioare. Mă, câți nervi în capul în corpușorul tău mic? Mă, dar cred că mi-a... Ți-a zgândai nervii? Găsesc eu o soluție să-ți potolesc nervii. Prieteni, cred că oficial ne zicem la revedere, noapte bună pe seara asta. Că... Ar fi o idee bună. Ar fi o idee bună. Ne luăm la revedere. Momente emoționante aici cu Damaris și doamna Tatiana. A fost tare bine la tine, căsuța ta. Foarte bine, a fost iubirea mea. Puiuța lui mami, puiuță. Gata, puiuța. Nu mai plânge. Mulțumim, Dami, pentru tot.
O să nu mai vine acum. Aceasta a fost aventura noastră din această săptămână. Sper că v-a plăcut. Pa, pa!